acolo o parcare o fac. Anularea pe tot ăsta. Ideea e roata. Bine că nu vei rămâne, deci nu erau aici nu puteau. Bă, chiar nu ne puteau, că am voi ați avut acolo, au venit? Ca lumea, voi? Au venit în vreo 3-4, noi am fost în etapa 2-3-4, una, totul la mână. Deci voi ați rulat în continuu? Cam așa. Rulare? Păi au venit, nu, dar nu am fost la tot. Da? Eu nu sunt unde să